lumea, numele meu este Laer7 și bine v-am găsit la un nou videoclip. De data asta sunt singur. Așa, și v-aș ruga să lăsați cât mai multe like-uri. Să vă arăt, de data asta o să vă arăt cum să o faceți. Village, fără să mai îl căutați, dați aici. Dați acolo, uite, dați. Pe ce vreți voi să fie? Eu o să dau pe Survival Village. Dați aici, dați confirm. Aici scrieți un cod. Și codul este 999. Așa. Și acum aici dați un nume. Bine, eu nu trebuie să dați neapărat Alex. Da, și mă cheamă și Alex, da. Și apoi dați stop. Și trebuie să se încarce mapa. Și vreau să vă spun că mi-a plăcut că v-ați abonat și toți ăștia. Și văd că v-a plăcut foarte mult vlogul anterior. Când m-am dus eu cu The Blaze, îl mai cheamă și Alexuță. Alex, dar eu îi zic Alexuță. Și uitați. Stați un pic. Și suntem lângă un villager. Ce v-am spus? Cum am crezut? Eu știam. Depinde. Dacă vă place să locuiți în villager. Despre survival. Și vă apoi vă duceți voi frumos aici. Și vă luați din chest. 1, 2, 3, 4, 5. Așa, vedeți. Și acum ne ducem un pic aici. Vedem ce facem. N-am nimic. Și mi aleg o casă. Mi-o aleg pe asta. Mie îmi place casa asta. Mi-a plăcut mereu. Ia uitați. E mare. Trebuie să fac o farfegă. Trebuie o farfegă. Hai la tăia de lemn. Hai să luăm mâncare mai întâi. Dar mai întâi, mai bine ne ducem să luăm... Stai mă că îmi stă ăsta mâncare. Pe voi o să vă spawneze random, adică nu vă dă villagerul ca al meu. Lava aia o să fie mereu acolo. Trebuie să opriți voi. Să vă dea și vouă lavă, dar depinde. Pe voi poate să vă dea prin deșert. Pe mine, care mi-a văzut Marius ăla care a jucat cu noi. Se postează. Trebuie să se posteze acum astăzi. Când vedeți voi videoclipul, deja. Când vedeți voi videoclipul, el e deja postat. Dar acum trebuie să se posteze. Și gata. Da. Vreau să mă uit și eu la videoclipul meu, că nu l-am văzut. Mai au o țărăleu și gata. Deci mie îmi place să lucrez în villager. E foarte de folos pe vieți, că dacă nu aveți o casă pe vieți, puteți să faceți o casă pe villager. Eu mai joc și pe creativ, dar nu așa merg des. A, da. Și vreau să vă spun că foarte și am strâns foarte, mie îmi trebuie vizionări și am strâns foarte multe, prea multe pentru să zic așa, prea multe
Nu la videoclipul ăsta care o să-l vedeți acum, la altele. Și iată. Și de ce, poate vă o să mă întrebați, de ce voi farfecă? Nu trebuie să tai lână. Depinde. Dacă voi de la început v-ar trebui un villager, e și bine. Mereu de la început îți trebuie o casă. Dar mie îmi place la... Nu fac casă la... Mie îmi place la turn. Regele... S-a masturbat. Uite, mie îmi place, știu de ce? Să vă spun. Pentru că eu noaptea mă pot urca aici să mă uit la village. Ce fac ăștia? Ce mai fac pe acolo? Și vreau să distrug lava aia de acolo. Acum am creat și un crafting. Bravo. Lopată de iron. La ce-mi trebuie mie lopată de iron? Sau lopată de gold? Băi, eu aș folosi cu lopata de gold, eu aș zice. Lopata de gold. Ca de iron costă mai mult și goldul găsesc mai aproape. Topor. Nemăt. Știu că în loc de foarfeca asta zicea, o să-mi fac un pickaxe. Dar de ce să-mi fac pickaxe? Că când găsesc... What? Ce cați asta? Asta mai văzut. Poate când găsesc o oaie și poate să-mi dea 3 direct lână. What? Nu pot să-i dau prima. Nu mai trebuie să mai astăp eu, gata. Voi sta ceva să-mi mineresc. Așteptați. Până voi face 30 de dești din piatră, o să repornesc filmarea.